Noi suntem în lumea aceasta și avem nevoie, copiii lui Dumnezeu, cei ce sunt ai lui Hristos, au nevoie să aibă o vorbire cu greutate deosebită de vorbirea celorlalți oameni. În orice timp, în orice împrejurare, în orice loc, trebuie ca vorbirea noastră să fie cu greutate. Nu cum spune cuvântul lui Dumnezeu, auziți în 2 Timotei 2:16, vorbării goale. Înaintea lui Dumnezeu, vorbăriile goale, auziți, și lumești, ceea ce fac înaintea lui Dumnezeu. Oamenii care vorbesc lucruri goale, lucruri ușoare. Auziți, ferește-te de vorbăriile goale și lumești, căci cei ce le țin vor înainta tot mai mult în necinstirea lui Dumnezeu. Observați că un om care, există doar două posibilități. Ori avem o vorbire grea, cu greutate, ori avem o vorbire ușuratică. Iar vorbirea ușuratică spune că îl necinstește pe Dumnezeu. Și omul care îl necinstește pe Dumnezeu, facem o legătură în cuvântul lui Dumnezeu. Spune acolo în Romani 1:18, spune că mânia lui Dumnezeu se descoperă împotriva oricărei necinstiri a lui Dumnezeu. Auziți, vorbăriile goale, vorbele ușoare îl necinstesc pe Dumnezeu și Dumnezeu se mânie. Vorbirea noastră trebuie să fie o vorbire cu greutate. Acum, nu știu, noi ne gândim și zicem, dar ce face vorbirea noastră să fie grea? Fie că e în orice loc, în orice împrejurare, fiecare dintre noi. Ce face vorbirea noastră să fie grea? Dacă vorbesc tare, dacă vorbesc încet, dacă vorbesc mai lepede, dacă vorbesc mai lent, aceasta dă o greutate vorbirii noastre. Frați și surori, ascultați în dimineața aceasta. Singurul lucru care poate să dea greutate vorbirii noastre nu este altul decât adevărul. Adevărul cuvântului Dumnezeu este acela care poate să facă ca vorbirea noastră să aibă greutate înaintea oamenilor. Altceva nu poate să ne dea greutate. Acum vă întreb, te rog să afișezi Matei 7:29. Domnul Iisus Hristos vorbea adevărul. Atâta de greu era adevărul că foarte puțin putea să-l ducă. Este adevărat lucrul acesta, că spune că puțini sunt cei ce primeau, auziți, că cel învăța ca unul care avea putere, nu cum îi învățau cărturarii lor. Observați ceea ce face greutatea vorbirii noastre în orice loc și în orice timp, doar și numai adevărul. Lucrurile care nu sunt adevărate va face ca vorbele noastre să fie ușoare, vorbe goale, care îl întristează pe Dumnezeu, îl necinstesc pe Dumnezeu și atrage mânia lui Dumnezeu. O vorbire grea este atunci când vorbești din adevăr, din cuvântul lui Dumnezeu, că nu toți poate să o ducă. Și la propriu și la figurată e grea. Deci asta e prea grea, frate, nu pot să o iau. De ce? Că e adevărul și nu toți poate să-l ducă. Este scris, nu toți poate să ducă adevărul acesta. Dar dacă vine cineva și spune o vorbărie goală, cei mai mulți o ia. Cei mai mulți o duce acolo, cum spune în 2 Timotei 3, zice că în vremurile din urmă oamenii se vor îndrepta, se vor întoarce. De ce? Că adevărul este prea greu și nu poate să-l ducă și se îndreaptă spre lucruri ușoare.